Șomuz Fălticeni învingătoare cu 2-1 în confruntarea cu Pleșul Râșca. Șomuzul Preotești, care dispus cu 4-1 de Dorna Vatra Dornei, Progresul Frătăuții Vechi câștigătoare cu 3-0 în fața celor de la Viitorul Verești și Bucovina 2 Ciocănești, care a trecut cu scorul de 3-1 de Avântul Bolovăț, sunt cele patru formații calificate în semifinalele fazei județene a Cupei României la fotbal. Tragerea la sorți a partidelor din penultimul act va avea loc în cadrul adunării generale extraordinare a Asociației Județene de Fotbal, care va avea loc pe data de 9 mai. Ca o noutate, duelurile din semifinale se vor disputa în sistem tur-retur în zilele de 13 și 27 mai. Am stabilit că prima formație care va fi extrasă din urnă va fi echipa gazdă. Cheltuielile legate de organizare, arbitraj, asistență medicală vor fi suportate de grupările care vor evolua pe teren propriu. Finala se va juca pe data de 17 iunie, a declarat Ciprian Anton, președintele Asociației Județene de Fotbal Suceava.